Ok, salut tuturor, aici Melon cu un episod pentru NGG România. NGG, adică New Generation, știți voi ce mai. De asta sunteți aici, sunteți pe canalul ăla. Aha, ok. Păi, ce să vă spun, jucăm puțin PvP astăzi, pe Swish, în care vreau să vă spun câteva lucruri despre mine și da. În primul rând vreau să vă spun că o să aveți acest server de PvP în descriere dacă vreți să dacă vreți să jucați și voi. Necesită cont premium și da. Haideți să începem. Păi da, sunt un YouTuber de 900 de abonați, gen, poate puțin mai mult. Am un canal pe care fac Minecraft, gaming, chestii, nimic foarte important, așa. Gameplay-uri, comentarii, tot ce vreți, așa. Și am și deschis acum un Q&A pentru că am depășit suma de 800 de abonați. Da, ce să vă mai spun. Vara asta cred că o să mă țin foarte mult de treaba asta, de YouTube. Și da, haideți să ne băgăm puțin la 1 versus 1. Să vedem, să sperăm că jucăm destul de bine. Texture pack-ul acesta este al meu. Deocamdată, cum să vă spun, nu-l dau pentru că încă mă mai gândesc. Am o versiune pe canalul meu, găsiți link sau pe Facebook, căutați Melon. Și mă găsiți acolo. Găsiți resource pack-ul. Nu este acesta cu săbile acestea și fishing rod-ul ăsta. Încă mă mai gândesc ce am să mai schimb la el. Dar aveți versiunea 2 de la Resource Pack și ăsta cred că va rămâne ultimul, versiunea 3, dar mai trebuie puțin să mai lucrez la ea. Așadar, bă, ce părere am eu despre NGG-ul ăsta? Mie mi se pare o chestie foarte tare. Chiar mă bucur că am realizat așa ceva. Și da, nu știu, o să încerc să postez un video, 2 pe săptămână pe NGG. Și restul, dacă mai vreți să mă vedeți, pe canalul meu. Așa că, da, sper să crească această comunitate destul de mult și să ajungem undeva sus, România. Mamă. Bă, ce nu o să vedeți în resource pack-ul vechi este acest cer. Acum mi-am băgat și eu cer în... Holy shit, hacker. Și l-am bătut. Ok, deci nu o să vedeți acest cer și săbile sunt schimbate, sunt din Sphex, făcute pentru toate săbile, nu numai pentru Stone Sword. Arcul este același și fishing rod-ul este unul foarte epic. Încă mă gândesc în acest resource pe care să-l pun, ăsta sau cel vechi. Și da, tipul ăsta mă enervează. Hai să ne bage și pe noi în arenă. Vedem. Nu ne bagă încă? What? Ok. Bă, serverul ăsta este foarte bun. Cât de cât. Cred că e cel mai bun acum. Până ce se deschide și covul. Și da. Ce să vă mai spun despre canal? Pe canal fac Minecraft Survival Games. PvP, adică. Poate o să deschid și o serie de survival vara asta. Acum ce știu. Și în fine, sunt pe a 8-a. Adică am terminat a 8-a. Am avut examen, tocmai am venit de la el. La mate a fost easy, adică sper că iau notă maximă. 10 vreau să iau. Pentru că, n-am greșit nimica. Acum depinde, să vedem. Și da. Uite, suntem în cheche, cum îmi place mie să zic, 2. Bun. Așa. Dacă vreți să vorbiți cu mine, chestii, o puteți contacta pe Skype. Jucăm cu Nublix. Ce faci, Nublix? Ești bine, Nublix? Ok, Nublix. Unde-i PC? Haide. Holy shit. Ce dracu ai, mă? Stai că m-a luat tipul prin surprindere. Trebuie să fiu atent acum la el. Puțin.
Și pac! Nu cred că n-a intrat în foc. Ne-a bătut aici. Oricum v-am spus, cum am avut examenele, n-am mai jucat, gen, pentru foarte mult timp. Și, na, mi-am pierdut din tactici, dar sper să-mi revină, să joc la adevărata forță sau, I don't know. Ok, hai că vreau să-i pun la tipul ăsta foc. Oh, am reușit. Holy shit, dar cum dă? Shit. Nu trebuie lăsăm să... Oh, ok, l-am bătut. Dă destul de bine, băiatul. E bun. E GG meciul. Să sperăm. Pe Swish sunt 3. Stați, trebuie să-i pun la tip foc. Așa, bun, acum fugim. Mai dăm o săgeată. Încă una, încă una, încă una, încă una. Stai că nu l-am mai nimerit. Ok. Ah, bun, l-am bătut. Hai că m-am prins cum să-l bat. Nu știe să evite focul, din păcate. Și da. Haide să vedem. Jucăm acest match. Mai jucăm poate încă vreo 2. Nu chiar 2. Poate mai jucăm încă unul. De 1v1. Și mai jucăm pe Free for All. După părerea mea, ăsta este cel mai bun. Acum, cel mai bun server de PvP care e existent acum. Pentru că covul e deocamdată închis. Se deschide parcă în 29, dacă țin bine minte. Și mamă, pe cov e bun PvP-ul. Bine, și pe Swish e chiar bun. Înainte era numai US la Swish și era nașpa, dar acum e mai bine. Nu cred cum a dat, frate. Ok, hai să ne băgăm. Oh, ok, poate jucăm mai mult. I'm Tweety, ăsta e român. După nume îmi dau seama. E prea noob. Așa. Mamă, ce prost am jucat aici. Mamă, ce prost. Am fost chiar prost aici. Hai să vedem cum va fi acest match. Eu sper să-l câștig. Na, acum nici nu am vrut să mă bag la Survival Games, că știam că o să stau ceva timp. Cum n-am mai jucat de mult timp, nu o să câștig din prima. Și o să fie destul de greu. Bă, dar ăștia dau de la 5 blocuri distanță, bă. M-am săturat. Hai, pe el. Holy shit, cum dă. Hai pe el acum. Cum e șansa mea? Ok, l-am prins. I got you. Uitați cum dă, uitați cum dă. Ce mama lui să-i fac? Mama mia. Oricum, nici eu nu pot să zic că am jucat excelent, dar totuși. Uite-l, Mr. Melon. Ce dracu? Bă, tu îmi furi melonul mie? Tu n-ai voie să-mi furi melonul. Așa că da. Hai să vedem. Totul se bazează pe fishing rod. Și pe flint, cum îl pui, dacă știi să-l pui sau nu. Ați văzut așa rapid. Ăsta cred că e român. Holy shit, cum a sărit băiatul. Ok. Păi, haideți să vă învăț și niște tactici. Uite, de exemplu, ăsta e adversarul nostru care nu se mișcă. Când e pregătit să vină spre voi, dați una. Cu fishing rod mai dați una și gata. Haideți acum să mergem pe un adevărat adversar, nu pe... Așa, uite. Îi dai dacă prinzi așa un strafing pe sus. Și tipul ăsta e noob. Ok, băgăm aici un flint ca să nu vină cumva pe noi. Mai dăm o săgeată, mergem pe ei. Ați văzut cum am băgat fishing rod-ul? Haideți că vă arăt pe ăsta. Iad. Cu ăsta cred că am mai jucat. Nu știu dacă ăsta era hackerul. Nu mai țin minte. Nu ăsta era. Țin minte după skin pe hacker. Dar era tot așa ceva cu 7-7. Oh! You wanna fight me? Come. Ok, hai.
Oh! That PvP! Ați văzut? Bag un fishing rod și facem un combo. Combo. Deci, fiți atenți. Vino. Prima oară, când sunteți la distanță, îi dați o săgeată. Dacă e noob, îi mai dați vreo 3. Ok. Apoi intrați cu fishing rod-ul prima oară și schimbați rapid pe sabie. De asta vă recomand să-l țineți pe 2. Așa. GG. Deci dacă îl țineți pe 2, ajungeți foarte repede la sabie. Aproape instant. Și îl puteți bate foarte easy. Ok. Tipul vrea bătaie. Hai, mă. Am băgat focul, să-l speriem. Acum, ne-a prins acolo. Dați cu fishing rod-ul de câte ori se despărteze de voi. Acum am greșit, depărteze, cred că am zis în fine. Ok. Haideți să-l batem pe tip, pentru că deja devine enervant. Ne-a bătut odată, ce e asta? Bun, i-am băgat 2. Holy shit, cum am ratat acolo focul, dar el fiind noob. Când l-ați băgat în foc, vă retrageți și dați cu fishing rod-ul să nu se poată apropia. Doamne, ce noob e ăsta, ați văzut unde a pus focul? Și eu veneam pe partea opusă. Așa că da. Deci cu fishing rod-ul ați înțeles, uite, vine ăsta pe mine, îi dau una și foarte ușor. Mă, și dacă mai zic câteodată că e hacker, unul care nu e hacker, dau așa mă descarc eu cum ar veni sau nu știu cum să vă spun. Ok, ați văzut cum l-am bătăcat pe tipul ăsta. Așa. Acum îl batem pe tipul ăsta care... ce frumos a pus focul, păcat că suntem prea pro pentru el. Uitați, băgăm fishing rod-ul, de-abia ne-a scos la viață. Ceva, ați văzut? Nice. Stați că acum mai vine și ăla, trebuie să ne depărtăm puțin. Pentru că niciodată nu e bine să intri în PvP când sunt mai mulți. Uitați ce frumos l-am luat. What's up, bitch? How are you? Uitați, din nou nu mi-a luat aproape nimica de la viață. Din viață. Det romană. Det română. Rongleză. Vreau să-l omor pe tipul ăsta. Pentru că m-a enervat. Tipul m-a enervat. Ok. Jucăm cu Ice, nu știu ce. Sper că vă place și inventarul. Acesta îl puteți găsi și în versiunea 2 de la Texture Pack. Este mixed Texture Pack-ul, deci nu eu l-am făcut. Eu doar l-am combinat. Ce frumos i-am pus acolo focul. Un mic strafing. Păcat că tipul dă destul de bine. Așa, wow, leu. Am câștigat la limită. Oricum, GG. Așa, a jucat chiar foarte bine băiatul. Acum, ce pot să-i spun? Că trebuia să mă bată sau? Ok. A jucat bine. GG10. Cum de n-a intrat în focul ăla. Da, deci tipul dă prea bine cu sabia. Nu știu de ce. Ce easy, mă. Auzi la el easy. Hai să te vedem. Hai, că m-a enervat acum. Unde ești? Hai în câmp deschis. 3, cred că mi-ajung. Acum mai băgăm și un mic pac, încă una. Dacă și el dă. Nu, uitați ce nubii. Uitați cum dă cu arma aia. GG easy, noob. Ok. Ați văzut cum se face? Ce pot să vă zic? Adică când un tip din ăsta îmi zice GG easy, îi arăt eu cine e GG easy. Ok, sorry. Da, asta a fost neprofesional. Mi-a sunat telefonul fix. Telefoanele astea ne nebunesc. Vă dați seama acum, toată lumea din familie se gândește ce am făcut la examen și chestii. Așa că da, l-am bătut pe ăla. Mi-am zis un GG easy din ăla, cred că a dat get wrecked. Dar nu-i bai deloc. Așa.
Și da, păi sper că v-a făcut acest episod, sper că v-am ajutat puțin. Lol, uite-l pe FSF. Ok. Și da, ce naiba să mai zic. Atâta. No, ceau les.